Bună ziua! Suntem o companie de macler specializați pe finanțare și asigurări. Numele meu este Ion Chiochiu. Suntem în acest domeniu din anul 2015. Cel mai important este ca în urma lucrului nostru clienții să rămână mulțumiți, pentru că aceasta ne asigură succesul nostru pe viitor. Responsabilitatea este la noi un cuvânt cheie. Corectitudinea, responsabilitatea și transparența sunt elemente de bază în relația noastră cu clienții. Vedem relația noastră cu clienții ca una de parteneriat. Punctele noastre forte sunt finanțările de tot felul, în special finanțarea propriei locuințe, finanțarea locuinței ca investiție, capital amalgam, finanțarea pentru modernizarea locuinței, finanțări private de nevoi personale, finanțarea mașinii. Cu noi puteți refinanța creditele scumpe, prin aceasta se pot economisi mulți bani prin găsirea altor oferte mai bune. Asigurări de tot felul la fel se pot face prin noi, începând de la asigurarea mașinii până la asigurări de viață. Mai întâi analizăm individual situația actuală a clientului, după care începem cu găsirea soluțiilor personalizate pentru fiecare. Noi mergem cu clienții noștri în detaliu. Ceea ce este cu mărunt scris trebuie să fie și înțeles de către clienții noștri. Pentru noi este important nu doar clientul să obțină finanțare, pentru noi este mult mai important clientul să obțină cea mai bună finanțare posibilă pentru el. Este important să abordăm fiecare client individual, nu fiecare om trebuie abordat după aceeași metodă. Suntem activi pe întreg teritoriul Germaniei. Avem sediul nostru principal în Augsburg, unde primim clienții noștri de regulă, dar vă stăm la dispoziția dumneavoastră și la telefon sau online. Oferim clienților noștri flexibilitate și posibilitatea de a alege între mai multe oferte. Nu le punem în față faptele, dar le dăm posibilitatea să aleagă între mai multe oferte posibile pentru ei. Cei care sunt deja clienții noștri cunosc că noi rămânem în contact cu clienții chiar și după ce s-a reușit un contract sau altul. Vom fi bucuroși să vă cunoaștem personal la biroul nostru din Augsburg sau la telefon sau online.